Salutare, prieteni metaversați! Suntem în a doua zi, dimineața, și profit de această ocazie să vă spun că am ieșit la o cafeluță. Bine, Oana s-a dus să-și ia cafeluța matinală. Până una alta am zis să vorbim un pic despre atât de mult amintitul cutremur de la 1755. Practic una dintre cele mai mari catastrofe la nivel continental, la nivel de Europa. A avut epicentrul undeva la 200-300 de kilometri de coasta Portugaliei și a făcut ravagii, a distrus practic, a pus la pământ nu numai orașul, nu numai capitala, ci întreg imperiul portughez, care la momentul ăla era într-adevăr un imperiu întins pe 3 continente. Orașul era undeva la 200-250.000 de oameni ca populație. Au murit în jur de 40.000 de oameni și au fost distruse, 85% din construcții au fost puse la pământ. Practic a fost distrus întreg orașul la acel moment. De fapt, ce s-a întâmplat, că pe lângă acest cutremur, care a avut undeva la 8,5-9 grade, estimează oameni de știință, a urmat și un tsunami, bineînțeles, care destul de neașteptat pentru Lisabona, că nu s-au prea întâmplat tsunamiuri după cutremure. A venit și tsunamiul și, culmea, și a urmat și niște incendii. De ce incendii? Pentru că la momentul ăla, fix pe 1 noiembrie 1755, când a avut loc cutremurul, oamenii se pregăteau să sărbătorească ziua tuturor sfinților aici. Și, bineînțeles, procesiunile presupuneau lumânări aprinse și atunci, în urma cutremurului, au luat foc toate clădirile, totul a fost un calvar, un iad practic. După un cutremur devastator a urmat și un incendiu și extraordinar. Și uite cum practic într-o zi, un imperiu atât de strălucitor și probabil unul dintre cele mai puternice la momentul ăla a fost pus la pământ de un cataclism de natură. Oamenii atunci au început să se întrebe dacă asta e o întâmplare venită de la Dumnezeu sau are legătură cu altceva, dacă e știință la mijloc. Și mari gânditori ai vremii, mari gânditori au vorbit despre chestia asta și n-au mai pus-o pe seama lui Dumnezeu. Deși culmea, coincidența a fost că s-a întâmplat chiar într-o zi sfântă. Incredibil. Ceea ce știm noi în momentul de față despre cutremure a avut începutul aici, cu acest cutremur, pentru că s-a documentat foarte bine, a vorbit foarte multă lume, foarte mulți scriitori, foarte mulți gânditori la vremea aia. De acolo a început practic știința să-și pună amprenta asupra ceea ce știm noi despre cutremure în ziua de azi. Cam asta a fost, să zicem, o poveste destul de tristă, dar asta e realitatea. Azi ești sus de tot, și mâine nu știm în ce context și cum ajungi să fii la pământ. Dar important este să ne ridicăm întotdeauna, să avem forța să ne ridicăm. Iar Portugalia și Lisabona, portughezii au avut forța să se ridice și iată aici, foarte bine, foarte frumos, continuându-și viața. Ne-am întors. Acum, ok, am zis că mergem spre Torre de Belém și ca să ajungem acolo o să luăm un tramvai. Iar tramvaiul trebuie să luăm undeva din piața de comerț, care este chiar în fața noastră. Și pentru asta parcurgem Rua de Augusta. Rua de Augusta se cheamă? Stai că eram fascinată. De patiserie? Rua de Augusta, nu? Parcă așa se cheamă. Este practic strada principală din centru, care străbate cartierul Baixa, care este cel mai frecventat cartier de turiști. Și partea dreaptă avem liftul Justa. Iar în față, dacă o să întorc acum și o să vedeți, este poarta de la Rua de Augusta, practic poarta pe care v-am arătat-o chiar ieri, care dă în piața de comerț. Ei bun, și ca să parcurgem drumul ăsta, trecem prin Baixa
Și aseară l-am luat un pic la pas și ne-a surprins faptul că are sunt străduțele dispuse în forma gridului. E efectiv ca o plasă de Buzău, pac, rectangular, perpendicular, așa sunt toate străduțele de aici. Și ne-am întrebat de ce e așa. Am mai văzut dispunerea asta a străduțelor, urbanismul ăsta, tipul ăsta de urbanism, și am aflat că de fapt aici este primul grid de genul ăsta, primul loc unde s-a implementat tipul ăsta de urbanism al străduțelor. Și asta s-a întâmplat, ghiciți când? Imediat după cutremurul din 1755, că tot am vorbit de el, care, apropo, a durat incredibil. Mă rog, asta spun documentele de la vremea aia, între 3 minute și 6 minute. Imaginați-vă un cutremur de 8,59 grade pe scara Richter să dureze între 3 și 6 minute. Devastator a fost. Bineînțeles că aici cartierul Baisa a fost ras și atunci au trebuit să reconstruiască și au folosit pentru prima oară sistemul ăsta de grid, de străduțe. Sistemul ăsta e foarte des întâlnit dacă v-ați uitat vreodată pe harta de la New York și în multe orașe europene construite ulterior. În Madrid, dacă mi-aduc bine aminte, la fel e. Sunt multe capitale și multe orașe care au tipul ăsta de dispunere a străduțelor, cel puțin în centru. Centrele mai noi. Cartierul ăsta e foarte, foarte drăguț, foarte frecventat. Sunt și foarte mulți oameni ai străzii și foarte mulți hoți de buzunare, așa că fiți cu băgare de seamă dacă ajungeți pe aici, că, na, cine știe. Ce spui? Ce ai văzut? Ai văzut un om al străzii? Nu, n-am văzut un om al străzii. Dar ce? Am văzut un compatriot al nostru care am zburat aici, care avea 2 câini. Ok, și se părea că era cercetor, nu? Sunt foarte mulți cercetori pe aici care... Wow! Era o groapă. Care stau cu cățeluși, bineînțeles, ca să atragă milă, compasiune și cerșesc. Foarte mulți pe străduțele astea și show-uri de stradă avem. Nu știm exact ce se întâmplă aici, ce e manifestarea asta, dar e fain. Pentru că am fost surprinși de aceste plante ornamentale decorative superbe, am zis de ce să nu le filmăm. Și mai ales că astăzi este o zi splendidă, suntem binecuvântați cu o zi superbă, merită o plimbare. Am zis hai să nu ne dăm jos chiar la prima stație, chiar în fața turnului din Belem, să mai mergem o stație. De fapt nu, n-a fost intenționat. Nu ne-am sincronizat prea bine cu Google Maps-ul. Am coborât o stație mai târziu, dar o luăm frumos că e frumos afară și ne plimbăm. Legat de istoria Portugaliei, mă rog, și a Lisabonei, spuneam că înainte de marele cutremur, Portugalia era o forță, era un mare imperiu, de cele mai mari imperii. Cum au ajuns ei acolo, cum au ajuns în poziția asta dominantă și cum au ajuns să se extindă pe atât de multe continente? Păi simplu, navigând. Au unii dintre cei mai mari navigatori din istoria lumii, printre care și Vasco da Gama. Vasco da Gama e și o echipă, nu mai știu, din Argentina, echipă de fotbal, dar nu de echipa de fotbal voiam să vorbim, ci de marele navigator Vasco da Gama, care se spune că a plecat de undeva de aici, din zona asta a turnului Belem, mă rog, din cartierul ăsta, pentru că la momentul respectiv, în acest cartier, în această zonă, cu ieșire la fluviul Tejo și către Atlantic, aici erau navele staționate. Practic asta era zona de coastă de unde plecau în expediții și făceau comerț. Aici efectiv și-a scris numele în istorie Vasco da Gama, pentru că a plecat spre India și se spune că e primul european, mă rog, se știe că e primul european care a descoperit Indiile, undeva la 1498, după 2 ani din momentul plecării sale de aici din port.
Deci 2 ani a luat să ajungă în Calcutta. Calcutta, nu? Calcutta, parcă. N-am fost absolut deloc atentă. În vestul Indiei. E primul european care a pus piciorul acolo, ocolind practic Africa. Deci mergând spre sud și ocolind capul cel mai de sud al Africii, ajungând pe coasta de vest a Indiei. Da, impresionantă istorie și practic asta a ajutat să crească imperiul, pentru că au preluat multe din... făceau comerț cu Indiile, cu Africile, bineînțeles, i-au sclăvit probabil pe oamenii ăștia, da? Cam așa funcționează omenirea de când o știm. Nu știu dacă e bine sau dacă e rău, asta judecați voi, dar ce să zic, între timp regulile s-au mai schimbat, Portugalia nu mai e chiar acolo unde a fost, au apărut drepturi, au apărut, bineînțeles, am evoluat. Acum ne îndreptăm către turnul care a fost ridicat ulterior, prin 1519, a început construcția, ceva de genul ăsta, 1517-1519, fix în cinstea acestui mare navigator, fix în cinstea tuturor navigatorilor, să amintească de forța navală a Portugaliei, a Imperiului Portughez de demult. Iată că este chiar în fața noastră și mergem fix pe mijlocul străzii. Da, asta este turnul Torre de Belém. Avea și o funcție de, bineînțeles, de apărare, pentru că de aici se putea observa foarte, foarte ușor dacă erau atacați de pe apă. Ne apropiem și mai revenim de acolo. Iată cât mai coada la intrare. A fost finalizat în 1520, în timpul domniei lui Manuel I, și este unul dintre turnurile de apărare a coastei. Se află pe malul râului Tagus și de fapt numele oficial nu este Torre de Belém, turnul din Belém, este de fapt turnul Sfântului Vicențiu sau... Este bineînțeles, un monument UNESCO și asta spune cam totul. Două stiluri se împletesc aici în arhitectură, stilul Maur și stilul gotic. Are 4 etaje. La primul etaj erau păstrate armele, iar la parter era închisoare. Iar bineînțeles, la partea superioară, la ultimul etaj, acolo apar cele mai frumoase decorațiuni. Cu o înălțime de aproximativ 30 de metri, era recunoscut ca punctul de întoarcere și ca punctul de acasă pentru toți navigatorii portughezi. La interior nu sunt prea multe de văzut, nu e atât de interesant cum e la exterior. Și de aceea vă prezentăm exteriorul în detaliu. Cameramanul meu, Oana, aici de față, vă prezintă profesionist această filmare. Mulțumim!